cum fac? Nu. Lipesc așa la o zecime, două de rălautul. După aia vin cu o chestie de asta galbenă. Ai înțeles? Da. Filmează acum în poză? Da, Aha, da. cu sonor, cu tot. Și cu sonor? Da. Ia te mă, să iasă tricolor cu sonor. Ce să face la cură? Cu raza ta. Asta este. 2,5 inch. Are mă de păsărică, băi. Are raza 2,5 inch. Are mă de păsărică. Să întreb așa. Să nu intre. Aha, da. O să-i facem căpățânare. Ce morți aici, mă? În coșciugul ăsta. Aveți un domn pe Maxim o jumătate de oră. Putem să îl dăm mai într-o parte, să fac să mașina mea, să-i dau dovadă, eu dau la tine.
Sunt anii la care am făcut în Maroc. Stai un pic să ies. Zi-mă ceva, e mare artă sau nu? Foarte mare. Artă și Da. precizie, mă. Dacă vă dați în lumină, dacă nu vă dați numai. Ce zici? Dacă vă dați în lumină, e. Haideți că e rec. Hai mă, filmezi? Da. Ia corcodele tu. Preia. Stop, acum stop. Și treci pe partea. Asta trebuie să te întâmplă prima dată. Și după aceea, asta. Și după aceea, Am bucată. Vârful de la carte.
Ce greu să pun. Da, de aici s-a răscătit izolat. Uite aici. Dai două mâini? Hai că ies afară, că nu mai pot să stau aici. Vezi și bara aia, tot așa, să-i dai bine. Așa, mă, chirurgical. Chirurgical.
Stoie, Germania. E și vopsea un pic aceea. Și aici un pic. Bă, pula, mă. Da. Dă ce văd de la postura aia. Din bun. Ia aliniați-vă aici. Bravo, mă, băieți! Stoie, Germania.